Bună și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Mall Tycoon din nou. Din nou, exact. Suntem aici cu Nea Gigel, care fluieră. Facem bani în continuu. Oamenii vin în mall ca altceva, n-au ce să facă, logic. Noi ne facem magazin. Build a beauty store. Vai, sunt supărat, săraci oameni. The beauty store originary. Dăm banii. Tu ce care-i problema? Nu mă plac hainele. Vrei să mergi și discuți? Nu vreau un tricou nou. Ta. N-am bani de următorul. Oare ce e aici? Încuiat cu lacăt. Ia uite, cine e ăsta? Îl recunoașteți? Sau pe asta? Nici eu nu recunosc. Vreau să te mai auzi un... Da, cam ciudat, deci... Măsă. Da, foarte interesant. Și zice? Contribuiesc again. Să vin la el când o să am etajul 3. Ice cream party! Electronice. Accesorii spa. Beauty. Spa. Mamă, mănâncă de bani. Rospa. Cred că trebuie să completez astea. Ca să deblocheze, cred că zona aia. Da. Mamă, și bine ar fi ăsta. Vai, cum să cheltui bani pe jocuri? La cât mă costă, domne? Pentru o bancă? Bagă banul și dușmanul. Hai, repede. Eu n-am timp de vrăjile tale. Vai, cât m-a costat screen-ul ăla. Măsă. Hop. Ce e asta? Plante, dacă mult costă plantele. Pe vremea mea planta costa 1 leu. Hai. Mama. Ce spălat, ce apăs? Ia. Ce e aici? Mamă, câte chestii. Ai de capul meu. Hai de capul meu. Dă-i. Toată lumea e spălată aici. Lasă că e bine că doar nu vin murdari. Ia să vedem. Mamă, câte etaje. Uite și amără de... Are și mașini, băiatul. Horror. Weekendul horror. Ai. Vai.
Vai. E. Așa. Ce este? Mai sushi. Taco. Ia că aproape terminăm, băieți și fete. Vai de mă încurc în scaunele astea. Cam greu. Vai, acum îmi dau seama, eu trebuie să... Deci dacă eu mă duc la etajul 3, trebuie să mă duc până jos ca să iau tot ce trebuie. Așa. Oamenii vin, își comandă. Ia să mă duc eu la etajul 2 să văd dacă pot. Buy floor. Vai, dacă mă costă. Oamenii se duc sus. Asta e fericită. Atunci bagă în bani în buzunar. Nici doi nu pot. Da, cred că o să stăm tot episodul să facem asta. Și pentru că YouTube e un pic așa, nu mă las să fac episodul mai mult de 15 minute. Deci e... Hai încă 5.000, vă rog frumos, dați-mi bani. N-ai voie să ieși, deci ești nesi. Hai, vreau să te auzim cu fluieri. Bă, de el ne aduce noroc, nu ne aduce. Dă-ne și nouă în bani, Doamne miluiește. Doamne, dă și mie un ban. E. Oh, da. Da. Ah, ce bine. Cumpăr și podea și am rezolvat. Ui! Invert, mă, Seb. Elevator. Gata. Mamă, cât costă plantele? Ce e aici? Buy arena. Ceva normal. Adică nu mi se pare nimic greșit, nu? Beauty. Home store. Vai, de cât costă acum? Terminăm magazinul ăsta și cam ăsta a fost episodul, băieți și fete. Cam ăsta a fost episodul. Cam ăsta. Da, ne va lua 30 de ani. Yay! După cum se pare, sper că și se vede, am mărit calitatea la video. Ca să fie la voi ce trebuie, doar nu sunt eu un Esi. Doar trebuie să fie frumos la voi, nu vă uitați la ultimul rahat, nu? Păi, ce vorbim? Voi sunteți niște oameni respectabili. Cum puteți să vă uitați la un videoclip Full HD? Bleh. 4K, băiete. Sper să-și meargă 4K. Ce avem aici? iPhone 2 sau 1?
Mulțumesc, măsă. Autocollect. I don't want this, bro. Deci tu ai style, ce-am făcut aici? Dăm banii și dușmanii cât îmi trebuie. Aoleu. Hai, marcă banul la băiat. Ia că vin oameni. Așa. Cam acesta a fost episodul. Pa!